Controle sporite în piețele și spațiile comerciale din sectorul 6 al capitalei. Polițiștii locali au verificat dacă măsurile de prevenire a răspândirii virusului SARS-CoV-2 sunt respectate. Reprezentanții autorităților au vrut să vadă, printre altele, dacă oamenii care merg la piață poartă în mod corespunzător masca de protecție. Cum se par controlele? Cine? E normal, adică e oameni normal, ce să facă? Nu mai bine, o zi bună. Nu trebuie, dar altfel nu scăpăm de pandemia asta, fără probleme. Ne vaccinăm, ne-am vaccinat, ne vaccinăm, ne învârtim, scăpăm. Dezinfectăm de 2 ori pe zi, purtăm mască, evident, ne asigurăm că clienții care intră în magazin poartă mască, cei care servesc la masă trebuie să aibă certificat verde și evident că ne asigurăm dacă l-au. Echipele sunt instruite să le spună, bineînțeles, cum am zis mai devreme, să respecte aceste măsuri care sunt foarte, foarte utile pentru a nu răspândi acest virus, adică nu crește, bineînțeles, rata de incidență. Controlele se vor desfășura și în perioada următoare în București, dar și în țară, pentru prevenirea răspândirii infectării cu noul coronavirus și impunerea respectării legislației.